Ciao dragilor, sunt Oana de la Savuri Urbane și astăzi vă arăt cum se face un gulaș tradițional unguresc, adică guiaș, din carne de vită, bineînțeles, pentru că guiaș este păstorul de vite, deci guiașul se face cu vita. Uitați aici cum arată, are și cartofi, dar și cipetche. Uitați aceste gălușcuțe mici tăiate cu cuțitul, nu sunt găluștele de paprikaș. Nu lipsesc chimenul, boiaua, paprika, ceapa, usturoiul și altele care sunt tipice acestei rețete autentice ungurești. Hai să vedem cum am făcut nebunia asta de mâncare. Haideți să vedem de ce avem nevoie pentru un guiaș unguresc autentic. În primul rând de carne de vită. O carne ieftină, deci nu cumpărăm carne de steak pentru guiaș. În general gambă, moching, îi zicem noi, gamba vitei. Obrazul e foarte bun pentru guiaș. Uite aici sunt niște bucăți efectiv neregulate, carne de vită lucru, așa am etichetat-o eu, și cu fibre care merg în toate direcțiile. Na, e o carne care se gătește lent, ore, durează la ceaun sau așa, sau doar o oră dacă o facem în cuctă. 1 kilogram am aici de carne și are țesut conjunctiv carnea asta de vită și un pic de grăsime, nu e carne macră. Pe urmă, 50 de grame de untură avem aici. Untura poate fi de porc, de gâscă, de rață. Ceapă roșie, în rețeta noastră apăreau 3 cepe roșii, de aici, după cum bine vedeți, avem una și una care e cu 2. Deci 3 cepe roșii normale sau 2 mai mari. Usturoiul nu lipsește, cam 6 căței de usturoi vom pune. Pe urmă vine așa, cartofi. Cam 6 cartofi mari, ăsta ar fi mai mare sau mediu. În total am 700 de grame, așa i-am avut în sac, așa i-am pus, pe care o să-i decojim și folosim mai încolo. 4-5 morcovi, aici sunt 3 mai mici, 1 mai mare. O rădăcină de țelină, cum e asta, cu tot cu frunză, nu e țelină mare, mai ales că o să avem pierderi după ce o și decojim. Un ardei gras, acum eu am aici un capie mai obosit, care pentru gătit e perfect. Opțional, un pic de ardei iute, deși ungurii aduc iuțeala din paprică, dar noi folosim paprică dulce. Dacă tot am pomenit-o, uitați-o aici cât e de minunată. Și ce vedeți aici sunt 35 de grame de paprică, 2 linguri bune pe care le punem integral. Deci paprika nu se pune așa cu 3 degete, cu lingura. Piper o să folosim. Trebuie spus că bucătăria tradițională maghiară nu are piper în ea. Ei dau iuțeala din boiaua picantă. Deci piperul e o chestie mai modernă. Și neapărat, nelipsitul chimen. Este chimen, nu chimion, da? Chimen, 2 lingurițe cu vârf. Fără el nu există guiaș. Și bineînțeles, sare. Și să trecem la treabă. Prima parte a guiașului e carnea. Chiar dacă eu între timp m-am ocupat și de zarzavaturi, am curățat morcovii, țelina, le-am spălat cepele, am pregătit usturoiul, pasata de roșii, ardeiul și cartofii pe care vedeți aici gata tăiați, puși în apă rece, spălați în mai multe ape. Prima parte, care ne ia cam 2 ore, este gătirea cărnii. Și acum o să luăm aici la tăiat carnea de vită, care va trebui făcută în cubulețe. Uite, cam așa. Asta este obraz de vită. Ce structură faină are, să se va topi în gură după ce se va găti ca lumea. Cam așa tăiem să fie bucățele. Putem lucra și cu oală sub presiune, cum am spus, sau cu oală clasică, dar cel mai fain este guiașul făcut în ceaun pe piostri, la foc de lemne sau pe cărbuni. Și vă las link să vedeți când am făcut în Olanda un guiaș din asta superb, unde fiica mea era studentă și am invitat, cred că vreo 10 nații au fost acolo, de americani, sârbi, bulgari, ruși, ucraineni, nemți, olandezi, și toți au fost fascinați de ceaunul nostru în care am gătit guiaș. Acolo în Olanda a fost o problemă să găsesc carne ieftină de guiaș, că iau tot felul de piese din ele foarte scumpe pentru steak-uri. Și eu căutam ieftinale pentru guiaș, că nu ne batem joc de ingrediente.
Uite, vezi, asta e o carne mai macră aici, dar are și țesut conjunctiv și fasci și astea sunt foarte bune când se gătesc, sălea care devin lipicioase, gelatinoase. Și așa mai departe tăiem. Mai tăiem ceapa. Nu contează cât de mare sau de mică, vă asigur că se va topi efectiv acolo în cratiță la cât va sta. Deci una mai mică. Cam așa ceva să fie. Da, acum am pus o oală de fontă, poate fi și un ceaun, la încins. Și în ea voi pune untura. Cu asta începem. Uite, deja se topește untura. Și nu numai atât. Acum rumenim chimenul. Acum am pus tot chimenul. Și îl lăsăm să sfârâie până saltă în tigaie. Hai, ce bine miroase deja. Și indienii gătesc așa. Își rumenesc întâi condimentele, mirodeniile, le potențează și le intensifică aromele. Nu lăsăm să se ardă nimic, suntem atenți, dar lăsăm un pic așa să sfârie chimenul. Și acum venim cu ceapa. Punem toată ceapa asta faină și reducem un pic focul sau căldura plitei, dreapta, dacă suntem noi aici lucrăm pe inducție sau pe altă plită electrică. Așa, totdeauna peste ceapă punem un praf de sare, chiar două, o amestec. Reduc temperatura, pun așa în 500. Și acum o să pun capacul și o las un pic să se înăbușe. Nu vreau să o prăjesc, doar să o felesc să devină sticloasă. Lăsăm aici să se scurgă de pe capac. Și cam așa arată ceapa. Acum pot un pic să măresc, s-a înmuiat și a devenit sticloasă. Nu o ardem. E foarte important să nu ardem nimic. Și sotăm. Și acum am dat putere un pic mai mare și pun carnea tăiată în cubulețe. Și acum lăsăm fără capac, la temperatură mai mare, să se rumenească un pic. Boiaua nu o pun încă, pentru că mi-e frică să nu se ardă. Boiaua o pun când e carnea rumenită, mă rog, un pic gătită, și imediat după aia o să stingem cu niște apă fierbinte. Pentru că boiaua arsă devine amară și indigestă și nu ne dorim asta. Așa că acum vreo 10 minute va dura etapa asta. O lăsăm așa un pic să stea, fără capac, la foc mai mare și amestecăm ocazional, să nu se ardă. Până se gătește carnea avem timp suficient pentru tăierea legumelor. Morcovii o să-i tăiem cam așa în rondele, dar nu foarte fine, ca să nu se dezintegreze. De așa mergem cu ei. Și să-ți fain să se vadă în farfurie la sfârșit. Oricum se pun mai târziu legumele și zarzavaturile, numai chiar ceapa e prima. Mă mai amestec din când în când și în carne, pentru că mai are părți care sunt crude, roz, și le trebuie să ajungă jos, să fie pe toate părțile, așa să înceapă să se gătească. Și o să pun acum și piperul. Cu paprika mai stăm. Piper și pun așa. Ce arome faine de chimen, de vită, de ceapă călită. Untura se simte, că e mult mai fain cu untură decât cu ulei făcut gulașul. Uite. Și o mai lăsăm cel puțin încă 5 minute, 7 minute înainte de a-i pune paprika și apa. Terminăm de
tăiat morcovii și punem deoparte că și o să intre în scenă mai târziu. E bine să avem totul pregătit la îndemână, să nu pierdem vremea. Și acum luăm țelina. Țelina o facem așa în felii și pe urmă în cubulețe. Este foarte gustoasă rădăcina de țelină, așa gust bun dă. Fantastic. Așa acum luăm așa câteva, le tăiem în baghete și invers. Cuburi. Și o punem aici peste morcovi, că astea vor intra deodată. Și ce mai avem? Ardei, ardeiul, adică ardeiul și ardeiul iute. Fiecare pune cum dorește. Pe ăsta îl voi tăia, uite așa, în fâșii. Și pe urmă în cubulețe. Și ardeiul iute, eu la ăștia i-aș scoate semințele, că acolo e jalea. Și aș pune doar pulpa. Ăsta îl facem mai mărunt. Da, și asta e farfuria pe care o avem până acum. Zarzavaturi. Punem și ardeiul. Și ardeiul iute. Iar frunza de țelină e singura care va intra întreagă. Asta se pune pur și simplu așa la fiert și la final se va scoate. Bineînțeles că e spălată. No, acum deja începe să sfârie bine treaba. Carnea e cuprinsă bine pe toate părțile, începe să se gătească. Nu putem rumeni carnea, că se arde ceapa. Și buiașul e o mâncare fiartă, nu e neapărat rumenit. Acum venim cu boiaua. Asta e paprika de dorobanți de țoarat. Uite ce faine miroase. Ardei proaspăt, cules. Și o punem pe toată. Și acum o amestecăm și o lăsăm să se ardă. Și imediat, uite, asta e culoarea de guiaș. Deja venim cu apă caldă. Aici am cam 700 de mililitri. Acum curățăm bine pereții oalei. Amestecăm. Punem capacul și la foc mediu lăsăm la fiert cam 2 ore. Sau până ce carnea devine fragedă, cam 80% gătită. Trebuie să fie. După aia continuăm cu restul zarzavaturilor, legumelor, usturoi și altele. Și acum punem capacul. Mai varianta să o facem rapid, în loc de oală pe aragaz sau pe plită, în oală sub presiune. Etapa asta se poate face în oală sub presiune și în 40 de minute dita e frăgezită. Așa stăm 2 ore lângă ea. 2 ore o fiert până acum guiașul. I-am pus de 2 ori apă pentru că a scăzut clar, asta scade, dar carnea începe să fie fragedă, mai are încă de fiert un pic. Dar acum e momentul în care punem zarzavaturile, nu și cartofii, pentru că cartofii fiert mai repede. Acum mai pun așa frunza de țelină și tot zarzavatul ăsta, ardeiul, țelina, morcovii, ardeiul iute. Da, le pun pe toate și acea zisă roșie, care la noi e pasată de roșii. Cam 130 de mililitri am aici. Vedeți că e sucul gros, nu e bulion din ăla subțire. Și tot acum o să presez și usturoiul aici. Și mai lăsăm cam
30-40 de minute la fiert și pe urmă o să-i pun cartofii. Și atunci, de când am pus cartofii, îi fierb cam în 20-25 de minute, deci cam o oră mai avem de acum. Să-i pun și usturoiul și trebuie să urmărim tot timpul nivelul lichidului. În Ungaria este guia și guia leveș, de fapt e o supă. E așa ceva între mâncare și supă. Dar cartofii au amidon și o să lege bine sosul. Așa. Am pus și usturoiul. Curățăm bine presa. Și acum tot cu capacul pus, cel puțin 30 de minute. După care revenim când îi punem cartofii. Și pe urmă altă jumătate de oră. Asta e o mâncare care se face cu timp. Comfort food. Ne revedem. Ce faine, s-a și îngroșat. Legumele, adică zarzavat, o fiert cam 20 de minute, carnea începe să fie foarte faină și moale. No, acum e momentul în care punem cartofii. Eu și gustau un pic să văd. Nu mai trebuie sare, mai ales dacă vin și cartofii puși. I-am scurs de apă. Îi pun aici și le mai dau niște lichid, cam o cană mare, să aibă în ce fierbe. Și un pic de sare le mai pun. Și amestec tot. Și acum așteptăm să fiarbă și cartofii. Ăștia fierb cam în 20 de minute, cam așa. Ce faină e carne. Grozav, guiaș o să fie asta. Punem capacul și așteptăm să fiarbă și cartofii. La guiaș, pe lângă cartofi, la guiașul tradițional unguresc, gulaș, cum se zice la noi, se fac cipetche, care sunt niște gălușcuțe mai tari, nu sunt alea nocherli, găluștele de făină rupte cu lingura. Se fac dintr-un aluat mai tare, asemănător cu cel de tăieței, nu-i chiar atât de tare. 160 de făină, 2 ouă întregi și un praf de sare. Aici am cântărit deja făina, mă sparg ouăle. Așa. Un praf bun de sare, chiar 2. Și cu o lingură începem să amestecăm. S-ar putea să mai fie nevoie, în funcție de cât de mari sunt ouăle sau de cât de umedă e făina sau de uscată, de 1 sau 2 linguri de apă. Dar la început facem, uite așa, cu lingura și pe urmă frământăm. Așa. Că merge repede. Deja pot să trec la mână. Și frământ un aluat, care, cum ziceam, e mai tare decât cel de gălușcuțe pentru paprikaș, care e un pic mai moale, ăla e ca un aluat de clătită mai gros. Și uite că iese foarte fain și mănâncă toată făina, toată va fi înghițită de aluat. Mă pot să-l pun pe masă. Aici nu mai e mare lucru, dăm jos cât putem și acum îl frământ vreo 4-5 minute, așa ar trebui, ca la tăieței. Da, uite ce fain e. Imediat îmi curăț și mâinile, ca să nu mai am exces de aluat pe degete. Și vezi că e nelipicios și foarte ușor de lucrat. Masa nu e unsă cu absolut nimic. Pur și simplu trebuie să mă plimb să iau toate firimiturile. Așa, așa și așa. Exercițiu fizic foarte fain. 3-4 minute e suficient. Și pe urmă lăsăm să se odihnească 10 minute, acoperit cu plastic, sau cum făcea străbunica mea, îi punea un bol direct pe el. De ce? Să știi că la aluatul de tăieței ea punea bol încălzit. Era un bol ceramic încălzit un pic pe sobă, și că le face bine căldura. Asta nu se poate face la robot, că nu are niciun randament, că acolo ți-l ia și ți-l învârte pe tot. Așa că trebuie cu palma făcut. Facem alternativ, când cu podul unei palme, când cu celălalt. Și preluăm de aici și îndoim. Și iar reducem deasupra. Așa și așa. Și gata. Și acum îl învelim în plastic și îl
învelim bine în ea și lăsăm în pace pe masă la temperatura camerei să stea. Hai să vedem ce ne face. Ce fain e! Cartofii sunt aproape fierți, nu chiar. Numai bine că mai fierbe și cu gălușcuțele, cu cipetche. Minunat arată. I-aș mai pune un pic de apă, numai așa, nici măcar jumate din ce e aici, să ajungă la fierbere până tai găluștele. Le pun și pe ele la fiert. Cred că mai merge lichid. Să fie zama lungă. Așa. Și acum las asta să clocotească și pun găluștele direct în el la fiert. Foarte fain. Și ce miros. Guiaș. Aluatul de cipetche a stat mai mult de 15 minute, aproape jumătate de oră, l-a odihnit. Ce moale și fain. S-a relaxat frumos. Și acum îl tai în două. Și din fiecare jumătate, așa pe masa înfăinată, o să fac câte un sul. Nici nu trebuie așa multă făină, că asta e ok. Să fie un fel de frânghie. Și la fel și cu a doua bucată. O să fac mai puțină făină. Nu contează forma pentru că le tăiem. Și acum cu cuțitul tăiem, uite așa, cam la 1 cm. Astea-s cipetche. Asta e forma. Și repede le facem și pe celelalte. Îl putem face și mai subțiri un pic, ăsta e un pic mai gros. Partea faină cu cipetche este că se pot face în avans. Și străbunicile așa făceau. Uite, le făceau așa, le împrășteau pe toate pe masă, le dădeau bine prin făină, așa, și le lăsau la uscat. Și pe urmă le puneau în săculeți de pânză și se țineau iarna, mai trebuiau rehidratate. Dar noi acum le punem direct la fiert. Acum punem cipetkea la fiert. Trebuie așa una câte una pusă să nu se lipească, că ele și foarte lipicioase, uite că se lipesc unele de altele. Și pe masă trebuie să le ținem unele lângă altele. Astea cam 10 minute le trebuie să fiarbă. Nu amestecăm că încă smoi. Ele o să aibă textură când încep să fiarbă acolo. Scuturăm un pic cu ala. Și punem capacul și acum dăm focul mai mic. Și lăsăm 10 minute. Haha, ce fainez! Cipetche! De ce fain s-a umflat! Acum deja putem amesteca tot. Carnea ei, uite aici cum tremură. Perfectă! Și acum stingem focul și lăsăm totul sub capac să se umfle un pic în abur găluștele astea faine. Acum, bineînțeles că nu lipsește pătrunjelul proaspăt tocat. Fin, ce arome faine. Și acum presărăm guiașul cu pătrunjel. Ce minunăție! Da, și acum am pus și pătrunjelul și hai să vedem. Uite, asta e guiașul adevărat. Cremos, nu nici supă, nici tocană. Și acum să punem în farfurie carnea asta faină. Uite-le aici. Și cu cartofi să fie și cu cipetche. Și cu sos. Avem și morcov pe aici. Asta e guiaș adevărat. Care cu ce să mănâncă? Cu smântână. Da? Ce ziceți? Ce minunăție au ieșit de guiaș? Gros, cremos,
parfumat. Vă povestesc de gust. Avem aici o porție generoasă, cu tot, cu cartofi, cu cipetche și acum mai punem smântână, că asta așa se mănâncă. Smântână și cu pită proaspătă. De aici așa. Și acum dă-i și amestecă. Și altă treabă e deja cu smântână. De cum e carnea. Se taie cu lingura. N-ai nevoie de cuțit la ea. Uite aici. Este ultra, ultra fragedă. O să și gust bucățica asta, faină. Nebunia. Nu uitați să vă abonați la Savori Urbane, că vor urma niște rețete fantastice. Aveți acolo clopoțelul de abonare. Lăsați-ne un comentariu, spuneți-mi dacă ați testat și voi rețeta și ne-am bucurat dacă ați distribui videoclipul și prietenilor voștri. Dragilor, să ne revedem cu bine. Vă pup! Ceau!